Bine v-am găsit pe IT Assistant Întorgând. Numele meu este Mihai Ștefano și astăzi vorbim despre cum putem instala un sistem de operare în memoria RAM. După cum știți, memoria RAM este o componentă volatilă, dar cu ajutorul unui soft numit RAM Disk vom putea transforma o părticică din memoria noastră RAM în spațiu de stocare cu o viteză incredibilă și o să vedem imediat exact care sunt vitezele. Sistemul de operare pe care îl vom instala este Windows XP Home Edition. Putem instala orice sistem de operare, un Linux eventual, dar oamenii în general sunt obișnuiți cu performanțele de Windows și ei se raportează practic la Windows când compară cât de repede merge un calculator. Ok. Haideți să vă arăt unde descărcați RAM Disk, cred că Oracle VirtualBox știți și mă gândesc că și HDTune. Mă rog. Ok, scriem aici pe în Bing, scriem RAM Disk și mergem pe primul rezultat. Free your version, îi dați download, îl instalați și după ce îl instalați, porniți utilitarul de configurare by default. Voi să aveți ceva de genul, haideți să-i dăm stop RAM Disk, eu am pornit deja driverul. By default o să aveți ceva de FAT, ceva cu FAT 16, maxim 2048. Eu vă recomand să folosiți unformatted și să lăsați, să puneți 4092 sau cât vă permite maxim. Cei care aveți 2 GB de RAM și aveți module de cât 1 GB, s-ar putea să vă permite doar 1 GB. Dacă aveți 4, a câte 2 GB maxim, dacă aveți 8 în cazul meu, 2 a câte 4. Și dacă aveți un singur modul, cred că o să vă permită 70% din cantitatea de memorie. Bun. O să-i dăm start RAM Disk. Vine neformatat drive-ul, dar o să-l formatăm imediat. Click dreapta pe My Computer, Manage. Voi nu puteți vedea că nu e în aia de captură, dar cred că știți. Apoi Disk Management și o să ne anunțe că e un disk care e neformatat. O să dăm OK și îl formatăm cât se poate de repede. Îi dăm litera I, lăsăm NTFS și se formatează. O să ne și vină un pop-up. Ok. Bun, haideți să vă arăt acum comparativ performanțe dintre un SSD, un hard disk mecanic de laptop 5400, foarte, foarte vechi, și această bucățică de memorie RAM. Începem cu SSD-ul, start, benchmark, ne uităm aici, da? 214-242, mă rog, ținând cont că fac și captură, sistemul de operare pe el. Ok, ne-am cam lămurit pe unde stăm. Acum vom merge la hardul lent de laptop și o să vedeți că e de 30 ceva de mega, 36 maxim, n-ajunge la 40, cred. Nu o să mai stau să fac teste. Era aici ceva problemuțe, pe aici, mă rog. Bun, și acum o să testăm memoria RAM. Bun, eu vă rog să vă pregătiți pentru că o să fie ceva foarte rapid și mult, mult, mult. Bun, dacă am, deci haideți să recapitulăm. Avem așa, 214 la SSD, da? Și cu vreo 37 la hardul mecanic. Aici ar putea să avem undeva între 2500 și 3500 de mega, adică 2,5 și 3,5 în giga transfer. Maximul a fost 3,2 giga, minimul a fost 2,4, o medie de 2,9, aproape 3. Un timp de acces foarte, foarte bun. Nu m-am uitat la timpii de acces, sigur, nici n-am lăsat testul să ruleze până la final, pentru celelalte dura. Ok, închidem și începem pur și simplu procesul de instalare, ca și cum am face normal pe un hard mecanic sau pe un SSD. Punem VirtualBox, o nouă mașină virtuală, o să zicem Windows XP Home Edition. Nu știu de ce tot comute Millennium, doar nu-i Millennium, dar mă rog. Next. Stați un pic, că e o problemă. Și știu și care e problema. Aici e chestia asta care trebuie ștearsă. Aici. Și o să-i dăm din nou Next. Bun, o să-i punem 1024. Sincer, nu știu câtă memorie am acum folosită. Să ne uităm un pic. Da, o să-i pun 1024 fără nicio problemă. Mai mult nu.
Da, mai mult nu. Da, ok. Create un disk normal de VirtualBox, dynamically allocated, scuze, și o să-l poziționăm în E. Deci nu în C, în E sau în I, mă rog, unde drive-ul. Depinde ce literă i-ați alocat voi, în funcție de câte partiții aveți și mai departe. Lăsăm 10 GB, create și acum pur și simplu începem instalarea, care va fi destul de rapidă, ținând cont că am imaginea ISO în... Nu vă uitați unde luați Windows-ul ăsta, am luat și eu ceva rapid la instalare, nu... Windows XP, acum se încheie suport, oricum am licență la Windows-ul meu real. Pentru cei care sigur mă vor întreba, da, am licență și de Windows 7, și de Windows 8, și de Windows XP. Ok, o să dăm to set up Windows Now press Enter, o să facem partiția, o să formatăm în TFS Quick, deși dacă formatam, chiar dacă o formatam și NeQuick, destul de rapid și ea în modul respectiv. Și o să înceapă să copieze fișiere. Eu n-aș zice decât că o să fie foarte rapid. Pun pauză și revin spre finalul setup-ului pentru a vedea prima butare a sistemului proaspăt instalat. Și să ne dăm cu părerea și noi să vedem dacă e mai rapid decât un SSD sau un hard mecanic. Bun, am revenit. Mai e foarte puțin timp. Mă gândeam, era zic 2 minute, dar mă făceam de râs. S-a instalat foarte repede, nu vreau să vă spun cât a durat, pentru că a fost de ordinul 2003. Bun. Dacă n-ar fi fost chestia cu mouse, ar fi butat mult mai repede. Ok. Și acum, cu permisiunea voastră, o să instalez și guest edition-urile, ca să nu mai întrebe chestia cu mouse-ul, sau mă rog, putut să mă întrebe, nu știu sigur. Bun. Acum. Ne încântă, ne încântă. O să-l setez foarte rapid. Nu vreau update-uri, nu mă interesează deocamdată. Skip. Nu vreau să mă activez cu Microsoft. N-am de ce. E doar pentru teste. Cred că a butat, da. O să instalez Guest Edition. Tu că v-am spus că după ce se instalează Windows XP trebuie să dați un restart, da, eu instalez și Guest Edition și apoi dau restart. Ok. Continue anyway. Și o să-i dau un restart. Și acum să vedem cât de repede pornește noul nostru sistem de operare proaspăt instalat. Cu ocazia asta o să vă și două trucuri pentru Windows XP Home Edition, pentru cei care au licență de Home Edition. Ia mi-o chestia acum, o să vă spun buta. Nici n-a avut timp să clipească. Bun, o să facem un pic de lumină, o să mărim puțin rezoluția, nu foarte mult, dar o mărim un pic. Ok. Și acum, spuneam că vă voi arăta un truc. Nu aveți această bară, da? Bara de adrese, cum am eu în My Computer, o bară de adrese, da? Bara de adrese e aceasta, da? Nu aveți voi, cei care aveți Windows Home Edition. Ce trebuie să faceți să dați click dreapta aici și să selectați Address Bar și aveți și Address Bar-ul. Bun, haideți acum să rulăm din Discover Software, Internet Explorer. Wow! Bun, acum o să mergem pe Google și o să descărcăm, dacă ne lasă, dacă nu se blochează. Ba, s-a blocat. Nu, e niște chestii cu trestii cu socoteli. Google.ro. O să știți că face urât browserul din cauza faptului că... Apropo, precizați cât repede se încarcă paginile. Haideți să descărcăm Google Chrome. Și pentru că Windows Internet Explorer 6 sau cât e al naibii de prost și vechi. Acceptați și instalați, setați ca browser default. Totul se întâmplă foarte rapid, vedeți, totul e... Eu mi-aș dori, sincer, să existe calculatoare în realitate atât de rapide. Din păcate, nu prea există. Bun. Vreau chestia cu Quick Launch-ul, Show Desktop.
Azi să pun un background solid și să, de fapt, să trec pe clasic. Pe Windows XP, în cazul în care nu știați, e bine de folosit tema clasică. Tema Luna e cu probleme și, mă rog, pentru calculatoarele cu plăci video mai slăbuțe s-ar putea să aveți lag. Bun. Ok, cât se activează tema clasică, durează mai mult, dar nu mă întrebați de ce. Nu știu, chiar nu știu de ce se întâmplă chestia asta. A pornit Google Chrome între timp. Nu putem să-l vedem, dar a pornit. Nu știu de ce stă așa de mult. Ah, gata, a pornit. Ok. Bun. Haideți să îl repornesc și eu. Să vedem cum se comportă memoria RAM folosită ca și spațiu de stocare în interiorul mașinii virtuale. O să-i dăm download. Totul merge foarte repede, după cum puteți vedea. Fără nicio glumă. Luăm versiunea A5-a. De HD Tune, de fapt ce am luat și pe desktop, ce am instalat și pe desktop. O să-l instalez. Da, asta a fost o instalare rapidă și o pornire și mai rapidă. Și o să testăm hardul, mă rog, memoria RAM folosită ca hard. Are performanțe aproximativ ca cele ale unui SSD, mai sare în 357 de mega, mai sare spre 200 de mega, se mai întoarce, dar important e care, ținând cont că rulează sistem de operare pe respectiva bucățică, e bine, e aproximativ cât un SSD, dar o să vedeți că aveți un timp de acces foarte, foarte bun, asta e, deci timpul de acces e 0,146 milisecunde, ceea ce, wow, bun, comparabil cu SSD-ul, acum nu știu, dacă un SSD, o să ziceți că e tot pe acolo. Bine, ținând cont că XP cam tot pe acolo, dar dacă aveți hard mecanic și veți instala în RAM, veți vedea diferența. Bun. Da, l-am instalat, am văzut că funcționează. Ei, vă puteți juca, mai puteți pune și alte softuri. Eu o să-i dau pur și simplu un restart, acum să vedem cât de repede pornește. Eu i-am mai dat mai devreme un restart și numai cât m-am plecat cu capul așa și m-am uitat în jos. Și pornise deja sistemul de operare. Bine, e o glumă, dar mai mult durează BIOS-ul, să vă spun sincer. Și iată că a pornit. HD Tune Pro rulează, totul e ok. Bun, vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Vă mulțumesc că sunteți alături de itassistant.org în fiecare zi când se postează câte un nou tutorial. Îmi cer scuze pentru cei care nu primesc mail-uri când se postează un tutorial nou, sunt ceva probleme legate de server și, mă rog, și eu și Ionuț încercăm să le rezolvăm cât mai repede, dar din păcate nu țin neapărat de noi. Cam atât. La revedere!